Să trăiți, domnilor, vă salut cu respect. Bun venit la un nou episod sau o nouă ediție a Inside Football Show. Astăzi, 1 septembrie, vom discuta și vom analiza evenimentele din weekend, dar și pe cele dinaintea weekendului, pentru că, după cum puteți vedea, avem în față meciurile din Champions League, tragerea la sorți a meciurilor grupei de Champions League. Avem câteva meciuri tare aici de discutat, de analizat, dar hai să vedem până la urmă ce s-a mai întâmplat și în acest weekend cu o grămadă de meciuri. Vom vorbi și despre echipele românești care au reușit, cele două care puteau să se califice, FCSB și Craiova. Vom vorbi și de Liga 1 puțin. A fost acolo un mic scandal, din ce am înțeles, în urma meciului CFR-FCSB. Și, bineînțeles, o să vorbim și puțin despre ultimele noutăți și transferuri. Până la urmă, telenovela Isaac se pare că se încheie. Liverpool a decis să plătească suma și, mă rog, din ce am înțeles, s-au înțeles echipele între ele. Dar hai să începem cu această tragere la sorți. E complicat să citești acest tabel, să spun așa, dar o să luăm așa echipele importante, să zic. Sunt într-adevăr niște meciuri interesante și tari. Meciurile de grupe, în general, mai pot provoca și surprize, dar vedem aici un PSG Bayern München, un PSG Barça, un Real Madrid City sau un Real Madrid Liverpool, chiar și OM. Interesant. Cairat Almaty. Mama, ce distanță. Cred că Deci este o distanță din Madrid către... O secundă să verific. Madrid Almaty. Îs 8.000 de kilometri. Și după cum putem vedea, să dau un pic mai sus aici, joacă în deplasare. Mama, deci Real trebuie să meargă 16.000 de kilometri. Incredibil. Incredibil. E interesant de văzut. Hai să vedem. Vreau să văd exact cu cine are Real Madrid. Nu știu dacă s-au stabilit deja meciurile, dar vreau să văd cu cine va juca Real Madrid după, pentru că este bine de știut. Este interesant să știm acest lucru și hai că nu ne ajută nici așa. Nu știu dacă s-a aflat. Ok. Nu știu dacă s-a aflat încă cu cine va juca sau Marseille. Oh, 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 oh. Nu e diferență de 5 zile. Da, e totuși diferență mare. E diferență mare. Mă gândeam că nu e imposibil ca Villarreal să facă aici o surpriză. Super tare, da, da. De 16.000 de kilometri, fraților. Incredibil. Da, hai să ne întoarcem la Champions League. Sunt meciuri tari. Uite, și City cu Dortmund.
sunt aici spuse toate, mă rog, cu fiecare echipă, cu cine va juca fiecare echipă din urna 1. Un Chelsea-Barcelona, iarăși vom avea niște echipe importante și niște meciuri foarte solide. Arsenal-Inter, da, ok, da, bun. Um, Aici sunt meciurile fiecare echipe. Da, se repetă anumite dueluri. Liverpool cu Atletico Madrid, chiar în primul meci. Mhm. Tare, foarte, foarte, foarte tare. Barça, uite și Newcastle, iar Barça-Newcastle un meci tare. Barcelona PSG, Olympiacos, nu, Chelsea, Frankfurt, da, în afară de PSG și Chelsea, să zici, poate și Newcastle nu are niște meciuri extraordinare. Cred că Bayern München are meciuri mai grele, are și cu Chelsea, și cu PSG, și cu Arsenal. Da, într-adevăr. Așa, fraților, atunci să trecem, pentru că meciurile se pot vedea. Mai este mult mai sunt 2 săptămâni și ceva până la meciurile de Champions League. Să trecem la ce s-a întâmplat cu echipele românești joi, și anume FCSB contra celor de la Aberdeen au reușit să câștige 3-0. Mărturisesc că am văzut meciul. Nici nu știu ce să spun despre acest meci. Aberdeen a avut așa 2-3 ocazii. A dominat, era și normal să domine FCSB, dar mie nu mi s-a părut. Au dat penalti și al doilea cartonaș galben, ceea ce a însemnat eliminarea jucătorului scoțian. Cred că scoțian era. Mie nu mi s-a părut, nu era scoțian, Jensen, nu e nume de scoțian, nu mi s-a părut roșu. Adică, ok, a fost hands, dar mereu se vor risca discuții. Toată lumea va interpreta că dacă nu i-a sărit din mână, nu i-a sărit din picior, nu i-a sărit din nas, din peste tot. Dar nu știu ce să zic, a fost o atingere foarte fină și de dragul meciului personal, n-aș fi dat penalti. Dar asta s-a întâmplat. După meciul clar a fost în favoarea celor de la FCSB, care au mai avut foarte multe ocazii și iată că au reușit să se califice după ce au surprins negativ în meciurile precedente cu niște rezultate dezastroase, cu echipe slabe, dar până la urmă echipa lui Gigi și-a făcut treaba, au mers mai departe, 3-0, scor de forfet împotriva celor de la Aberdeen. Dar în partea cealaltă, pentru că erau aproximativ la aceeași oră, am tot butonat și m-am și uitat la Craiova puțin. Foarte solid meciul Craiovei. Nu știu dacă Başakşehir este vreo mare echipă în Turcia, dar mi-a plăcut foarte mult jocul Craiovei. A făcut un joc foarte bun, un joc aprig și mi-a plăcut atitudinea lor. Au fost foarte, foarte ambițioși. S-a văzut asta până la urmă pe teren. 2-1, 3-1, scuze, 3-1, rezultat
de necontestat. Deși Başakşehir a deschis scorul. A fost, o surpriză cumva, a deschis scorul foarte repede, ia să vedem chiar în ce minut, nu mai știu, primele 10 minute dacă nu mă înșel sau ceva de genul. Zelke, fostul jucător de la Schalke, și apoi Cicăldău a egalat imediat după Bayaram în 27 și apoi spre final au mai dat cei de la Craiova un gol. Eliminare târzie în meci, dar nu contează un rezultat foarte bun pentru Craiova și maniera de joc a fost una plăcută. Iar ultimul meci a fost CFR cu Haken. Mă rog, ele s-au disputat la aceeași oră, dar totuși era greu de crezut că cei de la CFR vor reuși să pună atâtea probleme sau să pună la îndoială calificarea celor de la Haken. 1-0, zic eu, chinuit, am văzut câteva faze și de acolo, au avut și suedezii ceva ocazii. Nu, CFR a avut un sezon european ratat și putem spune asta cu toată siguranța. Și mai departe s-au tras la sorți și echipele sau meciurile pe care le vor disputa echipele noastre. Hai să vedem, Craiova va juca la Rakov sau Rakov în Polonia. Meci greuț în Polonia, acasă cu Noah. Noah am văzut că au făcut câteva surprize. Vom vedea ce va fi. E avantajul că este meci acasă. Rapid, Viena, meci iarăși foarte greu în deplasare. Mainz acasă, greu. Sparta Praga și ăsta e greu chiar dacă este acasă. Și AEK Atena în deplasare. Da, cred că va fi o atmosferă frumoasă la Atena pentru meciul ăsta. Depinde și de cum se va descurca până atunci AEK, actuala echipa lui Răzvan Marin. Dar meciuri destul de tari pentru Craiova. Ia să vedem și pentru FCSB. Deci vor avea cu Go Ahead Eagles în deplasare. Ok, în Olanda nu e așa ușor. După cu Young Boys, Berna. Ok, acasă 2 meciuri. Young Boys Berna și cu Bologna. Meci destul de disputat, destul de greu. La Basel, mama, deci a prins 2 din Elveția a prins. La Basel, Steaua Roșie Belgrad în deplasare. Iarăși un meci destul de tare cu Feyenoord acasă. Deci a prins Olanda, da, mă rog, Olanda, Elveția cu Feyenoord acasă, da, va fi dificil. Cu Dinamo Zagreb în deplasare, da, și cu Fenerbahce acasă. Nu le va fi ușor. Bine, așa am zis și anul trecut și a trecut până la urmă de grupe, dar totuși meciuri destul de tari și grele, adică poate sunt și echipe cum e Go Ahead Eagles care nu au experiență în cupele europene, dar totuși sunt și echipe ca Feyenoord, Fenerbahce, Bologna, care cu siguranță le vor pune probleme. Să vedem cum se vor descurca în meciurile de acolo. După toate acestea, hai să trecem, domnilor, la ce s-a întâmplat în acest weekend. Au fost foarte, foarte multe meciuri. O să trecem prin
marile campionate. În Premier League, Crystal Palace a învins-o pe Aston Villa 3-0. Toată lumea vorbește despre meciul dintre Liverpool și Arsenal, câștigat de Liverpool târziu, în 83, dacă nu mă înșel, printr-un gol al lui Szoboszlai. City pierde, e întoarsă de Brighton. E incredibil, nu știu ce se întâmplă la City, e destul de dubios ce se întâmplă. Nottingham pierde acasă cu West Ham. West Ham a fost ciuca bătăilor până acum, dar iată că reușește să învingă pe Nottingham cu 3-0 chiar. Newcastle 0-0 cu Leeds. Manchester United, cred că de 2 ori condusă sau egalată, a reușit pe final, evident, să dea 99 sau nu știu în ce minut, să-i bată pe Burnley 97, penalti. Ok. Da. Deci a avut 1-0 egalată, da, a fost egalată de fiecare dată. Incredibil. Dacă câștigi greu cu Burnley, deja este dificil și perioada asta lui Amorim. Mă gândesc că e ceva mai mult decât tehnic acolo. Probleme administrative, nu știu, nu pot să-mi dau seama. Sunderland învinge pe Brentford. Da, mie îmi place cum, într-adevăr este o echipă mică, dar după acel serial de pe Netflix a început să îndrăgesc așa fanii și echipa Sunderland. Atacantul care a înscris pe final, nu i-am reținut numele, o să vedem acum, spunea că nu prea a dormit în ultimele 24 de ore pentru că i s-a născut fetița și iată a și marcat golul decisiv în prelungiri pentru Brentford. Isidor. Da. Da, foarte, foarte interesant. Tottenham, Bournemouth, nimeni nu s-a aștepta la un asemenea rezultat. Bournemouth, bine, este o echipă care e capabilă să producă surprize de genul ăsta, dar nu știu dacă a jucat. Tottenham tocmai ce l-a achiziționat pe Xavi Simons de la Leipzig. Nu cred că a jucat totuși. Pentru că nu cred că era pregătit pentru meciul ăsta. Nu. Văd că nu a intrat. Da, incredibil. Nu se aștept, eu personal nu mă așteptam. Văd că nici măcar n-au avut, ok, posesie, dar șuturi, totuși 20 pentru Bournemouth. Această micuță echipă, iată că tot produce surprize. Everton s-a impus la Wolverhampton 3-2. Chelsea, iată, un meci facil, relativ facil acasă cu Fulham 2-0. Hai să vedem cum arată și clasamentul după aceste prime etape. Deci 3 etape au trecut. Liverpool pe primul loc, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Sunderland pe 6, iată Everton pe 5, Manchester pe 9. Uite, la echipele astea 3 nu m-aș fi așteptat să le văd pe ultimele 3 locuri, la Fulham, Aston Villa, mai ales Aston Villa și Wolves. City iară pe 13. Da. Început interesant de campionat. Să vedem ce ne va mai aduce mai departe. Trecem în revistă și meciurile din Liga 1, din Franța. Ce să zic, în afară de acest 3-6
de la Toulouse, PSG și 1-7 Lille cu Lorient. În rest, au fost meciuri cu goluri, dar Paris FC s-a impus. Nu am urmărit niciun meci din, din Franța. Am vrut la un moment dat să mă uit la derbiul de aseară dintre Lyon și Marseille. Am văzut că au avut o eliminare foarte repede. Cred că în prima repriză, minutul 20 și ceva, cei de la Marseille. Domnul Consul o să fie foarte, sau e deja foarte supărat. Dar, da, abia, șontâc a reușit Lyon să învingă, să înscrie golul decisiv. Ca și clasament, probabil se cunoaște deja echipa de pe primul loc, dar este curios. Lyon are trei victorii, totuși. Este un început foarte bun pentru Lyon, având în vedere situația critică prin care a trecut. PSG pe primul, Lille pe 3, Monaco, OM este pe 10, Paris FC abia după prima victorie pe 16, Brest pe 17, Metz pe ultimul loc. Trecem și la Bundesliga. Dortmund a reușit să se impună cu Union Berlin 3-0, Bayern la fel, 3-2, greu, meciul celor de la Bayern München. Nu mai aici a fost Bayern München, știm cu toții, nu mai este nicio surpriză pentru noi ce se întâmplă acolo. Este o perioadă de nimic pentru Bayern München. Nu au reușit să facă mai nimic în Champions League în ultimii ani, în afara acelui Champions League câștigat în pandemie cu PSG, n-au reușit să mai rupă gura târgului, cum se spune. Un meci spectaculos pe care l-am urmărit spre final și bine am făcut, pentru că Werder Bremen cu 9 minus a reușit să egaleze pe actuala echipa lui Erik ten Hag. Bayer Leverkusen, care practic acest antrenor este blestemat, ori chiar nu se pricepe. Nu pot să înțeleg. Deci Werder Bremen a avut din 63 roșu. Golul de 3-1 marcat de Patrick Schick din penalti, iar apoi, deci am văzut, nu știu, nu mi-amintesc, cred că m-am uitat din minutul 80. Nu cred că am văzut golul de 2-3, dar golul de 3-3 l-am văzut. O fază, o bară, o fază, da, foarte, foarte dubios ce s-a întâmplat, dar da, a reușit să facă performanța asta, să egaleze pe Leverkusen, deși Leverkusen nu mai, cred că va mai fi atât de acidă cum era cu Xavi Alonso. Trecem și pe la italieni, unde Milanul a reușit în sfârșit să învingă la Lecce. Atalanta a făcut 1-1 la Parma. Gasperini a câștigat cu Roma la Pisa. Mă rog, au mai fost alte meciuri. Încerc să trec în revistă pe cele mai importante. Napoli a învins la Fiorentina, acasă cu Cagliari. Torino 0-0 cu Fiorentina. Juve a învins de data asta echipa lui Șucu. Lazio s-a distrat cu Verona 4-0 și cred că surpriza etapei a fost meciul dintre Inter și Udine 1-2. După ce Inter a deschis scorul, echipa lui Chivu nu pare prea în apele ei, sau poate s-au crezut prea zmei după victoria aia cu 5-0 cu Torino, unde tot așa mai auzit comentarii că Inter a jucat ca nici când, că
ce joc spectaculos, spumos a produs echipa lui Chivu. Da, acest joc spumos nu s-a mai repetat în meciul cu Udineze. Da, prima înfrângere pentru Chivu. Situația nu prea roz. Campionatul a început tăpălăgos așa în Italia după primele două etape. Mă rog, Napoli, Juve pe primele locuri, Roma iarăși a sus, Cremoneze după două victorii. Incredibil. Udine, Inter, Lazio, Milan, ultimele trei locuri fiind ocupate de Verona, Torino și Sassuolo în momentul de față. Echipa lui ocupă 15, Atalanta pe 11, iarăși după două egaluri. Da, cred că am sărit, o să mă întorc, pentru că nu am văzut clasamentul din Bundesliga. Am sărit peste, se mai întâmplă și aceste aspecte. Aici Bayern pe primul loc, Frankfurt, ok, Köln, iată o echipă care a început foarte bine, Dortmund, Wolfsburg, Werder Bremen pe ultimele trei locuri, Werder Bremen, Heidenheim și Freiburg. Echipa lui Ten Hag, Bayer Leverkusen pe 12, Leipzig pe 11, da, interesant, oricum. Începuturile de campionat să știu că sunt puțin mai anevoioase. Și să trecem, domnilor, și la Liga, unde, nu știu, Atletico Madrid a făcut egal la Vez, Sociedad a pierdut cu nou promovata Real Oviedo, Sevilla a învins pe Girona, Real a bătut greuț pe Mallorca, Vigo, iată, cu Ionuț Radu în poartă a făcut 1-1 cu Villarreal, Vigo marcând chiar în minutul 90, Borja Iglesias reușind să egaleze pentru echipa lui Ionuț Radu. Bilbao, victorie la Betis, o bună victorie la Betis. Espanyol Osasuna 1-0 și aș putea spune surpriza etapei la spanioli, Rayo Vallecano, Barcelona. Aș putea spune surpriza din punct de vedere al numelor echipelor. Dar la cum s-a jucat, Rayo, din punctul meu de vedere, a jucat mult mai bine decât Barcelona. Mie nu prea mi-a plăcut ce am văzut la Barcelona. Am văzut meciul complet. Au avut foarte, foarte multe ocazii. Chiar și Rațiu a avut o ocazie singur cu portarul, prima repriză. A tras în el. Asta e, fundaș. N-ai ce să zici. Dar, bine, de acolo trebuia să marcheze oricine, dar asta e. Se întâmplă și chestii de genul ăsta. În schimb, un penalti, într-adevăr a fost penalti din punctul meu de vedere la Yamal, dar meciul nu mi-a plăcut ce am văzut la Barcelona, sincer. Au fost foarte multe ocazii ale celor de la Vallecano și chiar au jucat mai bine. Efectiv au jucat mai bine cei de la Vallecano. Cred că Perez a reușit să egaleze fostul jucător al celor de la Valencia, Fran Perez. Da, a mai avut o ocazie după pe final. Cred că dacă ne uităm un pic așa la posesie, nici posesia n-a fost atât de năucitoare pentru echipa lui Hansi Flick. Șuturi, la fel, șuturi pe poartă dominat de Vallecano. A scos într-adevăr și portarul Barcelonei. Chiar mi s-a părut un portar curajos, așa. A început binișor, să zic, la Barcelona. Da, cam asta a fost
cu meciul dintre Vallecano și Barcelona, am zis, chiar nu mi-a plăcut ce am văzut la Barça. Cel puțin acest început de sezon nu mi-a plăcut deloc ce am văzut. Să vedem în continuare. A jucat, dar meciul acesta l-a jucat slab. Hai să vedem și clasamentul. Real pe primul loc, Bilbao pe 2, iată cu maxim de puncte, Villarreal, care practică un joc destul de consistent, am văzut, e pe 3, Barça pe 4, Espanyol neașteptat pe 5, da, Valencia pe 9, Atletico Madrid, am văzut-o foarte, nu știu, nu mă așteptam să facă egal, am crezut că o să învingă la Alavés, e pe 17, ultimele 3 echipe fiind Mallorca, Levante și Girona. Da, asta a fost ce s-a întâmplat de fapt, pentru că până la urmă, da, dacă vorbim despre Champions League, o să vină, bine, acum o să fie pauză competițională, o să fie meciurile naționale lor pentru campionatul mondial, niște amicale există și o să discutăm și despre asta, doar că nu știu ce am putea să discutăm despre meciul României cu Canada și respectiv cu Cipru în deplasare. Adică nu prea așa important să spun. Nu sunt meciuri atât de tari. Ok, poate meciul din Cipru e vital așa pentru ce se va întâmpla cu Naționala României, dar nu, meciul cu Canada nu are niciun interes, nu prezintă niciun interes. Să trecem și la noi, domnilor, să discutăm un pic despre etapa asta de Superliga. Rafidulețul, tot al lui Șucu, a reușit să învingă pe UTA Arad acasă 2-0, o victorie solidă. O victorie solidă, Gâlcă se pare că știe ce face acolo. Foarte bine, mă bucur pentru fanii Rapidului, pentru Rapid. Merge ceas momentan. Ucluj a învins la Slobozia 1-0, Dinamo iarăși s-a impus, zic eu, destul de solid cu Hermannstad. FC Argeș a învins-o pe Metaloglobus. Botoșan Craiova, meci greu. Rădoi a jucat cu rezerve, din ce am văzut, foarte multe rezerve. Da, acum e de înțeles cumva, după meciurile obositoare sau meciul obositor din conferența, a decis să trimită a doua formație, să spunem. Da, oricum o formație bună, dar da, nu a reușit să facă mai mult decât un egal la Botoșani. Și în cele din urmă, nu știu, nu vreau să discut despre, adică a fost un meci cumva spectaculos prin prisma scorului. Din ce am auzit, au fost și niște mici scandaluri cu arbitraj. Acum 2-2, CFR FCSB. Da, meci în care din ce am auzit, CFR a dominat prima repriză, iar FCSB a doua repriză. 2-2, un scor care nu duce nicăieri nicio echipă. Dacă ne aruncăm un ochi peste clasament, Craiova are pe primul loc cu 20 de puncte, Rapid, Dinamo, FC Argeș pe 4, incredibil. De fapt, da, pe 3, mă rog, cu golaverajul pe 4. Botoșani, UTA, FCSB și CFR sunt pe 13, respectiv pe 14. Deci mai au mult de tras pentru a recupera aceste carte.
și suntem cam la jumătatea turului. Din ce îmi dau eu seama, mai am mult de tras. Hai să vedem un pic și, pentru că s-au speculat aici niște transferuri, intrăm pe goal.com, Isaac, cum am spus, telenovela Isaac pare că se termină, se va duce totuși până la urmă la Liverpool. Eu am mai, și în discuția cu niște prieteni, am mai spus, eu nu l-aș mai fi luat. Nu l-aș mai fi luat pentru că dacă nu te mai prezinți la antrenament, deja nu mai ești interesat de echipă, protestezi, faci tot felul de chestii de genul ăsta, înseamnă că nu ești băiat serios. Eu nu l-aș mai fi luat pe Isaac ăsta. Acum Liverpool se pare că l-a luat. Na, treaba lor. Nu știu dacă o să facă prea mulți purici, dar vom vedea. Donnarumma iară se vorbește de el la Manchester City. Am văzut ceva știre de la Fabrizio că s-ar fi înțeles Fenerbahce cu Ederson și practic Donnarumma ar fi înlocuitorul lui la City. Iar auzisem de Martinez că ar fi intrat în discuții cu United, dar da, nu mai știu foarte, adică acum oricum o să fie un haos, probabil vom mai discuta și în episodul următor, pentru că astăzi este ultima zi de mercato. Practic se pot întâmpla foarte multe, se mai pot da niște lovituri așa pe ultima 100 de metri. Nu vreau mai ads, adică vreau, mă rog, nu contează. Da, asta e. Grealish am văzut, sau Garlish, cum îi zicea Pițurcă, a dat iar 2 asisturi sau 3, nu știu. E oricum un om foarte, foarte important de la Everton și a ajutat echipa să câștige primele 2 meciuri. Și a fost un transfer inteligent al celor de la Everton să-l ia de la City. Mă rog, oricum probabil nu era așa de scump. Cred că a venit liber de contract, dacă mă înșel, sau împrumut. Nu știu exact. Dar, da, să vedem ce va fi. Fraților, cam asta cred că a fost așa mare emisiune pe ziua de azi. Emisiune, cum doriți să-i spuneți. Dacă v-a plăcut, dați un like, un coment acolo, spuneți-vă părerea, abonați-vă la canal pentru a fi la curent, să spun așa, cu ultimele știri, cu ultimele episoade și ce să zic, până data viitoare să ne auzim cu bine, aveți grijă și mult spor, să trăiți